Astăzi, Joia Mare, a avut o însemnătate și o bucurie deosebită pentru obștea bisericii din izvorul Bârzii. În cadrul slujbei de binecuvântare a fost hirotonit ca preot tânărul teolog Ștefan Manolea. Acesta a primit binecuvântarea de la preasfințitul părinte Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei. Astăzi, 29 aprilie 2021, pe preacucernicul părinte Manolea Ștefan Mihai, în slujirea de preot paroh la parohia Izvorul Bârzii, protoieria Trobeta Turnul Severin. Primește Sfânta Evanghelie, Cuvântul lui Dumnezeu, pe care să-l faci cunoscut cu timp și fără timp, enoriașilor acestei parohii ce ți se încredințează. Așa să-ți ajute Dumnezeu. În cuvântul de învățătură, preasfințitul părinte Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei, a binecuvântat pe noul preot Ștefan Manolea și i-a urat slujire îndelungată, aducându-l aminte pe binecunoscutul părinte Sorin Iliescu, care să-i fie model de urmat. Ne aflăm în parohia Izvorul Bârzii, protopopiatul Drobeta Turnul Severin, județul Mehedinți, și am avut astăzi bucuria de a-l avea în mijlocul nostru pe preasfințitul Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei, cu prilejul hirotoniei tânărului teolog Ștefan Manolea, pe seama parohiei noastre. Am avut această bucurie în prezența credincioșilor noștri, care au venit în număr mare, să-și cunoască și să-și primească noul păstor de suflete și ne dăjduim că primirea lui Dumnezeu va avea o păstorire cu rod duhovnicesc, cu bucurie duhovnicească și pe cărarea mântuirii îi va conduce cu destoinicie, așa cum a jurat astăzi în fața Sfântului Altar și în fața chiriarhului nostru. Preoția, iubiți credincioși, este cel mai nobil lucru, cel mai frumos dar făcut de Dumnezeu oamenilor. Pentru că ce poate fi mai sacru, ce poate fi mai sfânt decât ai slujit lui Dumnezeu, Creatorului tuturor. Din iubirea de oameni a lui Dumnezeu și cu binecuvântarea preasfințitului Părinte Episcop Nicodim, al Severinului și Strehaiei, în biserica acestei parohii a avut loc hirotonia mea întru preot. Este o bucurie foarte mare, atât pentru mine, cât și pentru această comunitate. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate darurile revărsate asupra mea. Încă din fragedă pruncie, mulțumesc preasfințitului Părinte Episcop pentru că a vegheat îndeaproape de mai bine de 19 ani când pășeam pe porțile Bisericii Grecescu din Drobeta Turnul Severin și mai apoi cu binecuvântarea preasfinției sale în Catedrala Episcopală din Drobeta Turnul Severin. Am avut această binecuvântare de a fi alături de preoți cucernici, preoți pregătiți și sunt convins că mărgăritarele pe care le-am cules de-a lungul timpului de la sfințiile lor mă vor ajuta și pe mine de acum înainte. Cu emoție și bucurie, fiind de la început de drum, noul preot Ștefan Manolea i-a asigurat pe noria și parohiei sale de toată responsabilitatea și dăruința sa.